Salutare toată lumea, eu sunt Razvan și astăzi o să ne jucăm Autopilot Simulator. Așa se numește jocul, e cu mașini electrice și trebuie aici să ne alegem o Tesla. Nu aleg pe asta. Next. Play. Next. Așa, am mai pus 16. Ia, da să... E 10 ceas. Oh. Mai albastru. Ce fain e. Așa, hai să ne respawnăm mașina. Dacă înțelegeți. Nu? Bine. Dați. Așa, haideți să fie timp. Cade din cer, mereu cade. Putem să deschidem ușile, putem tot să facem. Ala, 6 cifre pe un teanc, 2 cifre, unul după altul. Așa. Îi dăm în față. Mă, nu merge. E frâna de mână. Ba nu. Bă. Nu merge. Ce are, mă? Hai, mă, dă-i. Nu merge. Arge. Gata. Trebuia să-i dau pe plusul ăla. Vedeți de acolo? De acolo, na. Jocul e fain. Și dacă veniți cu viteză mare și intrați într-un parapet, uite, o să intru eu într-un parapet, o să ia foc mașina. 144. Așa puțin. Am luat foc. Ba. Am venit cu viteză sau am avut viteză? Da, și eu pot încă să mă deschid lucrul ăsta. La capotă e greu de deschis. Așa. Și dacă vreți, jocul se numește simulator, nu, Autopilot Simulator, așa. Am avut Tesla de aia, acum a avut zbâr, știți? Ia cum e în spate, stai. Uai. What? Bancheta asta încă e albă. Am avut Tesla ca lui zbâr. De aia care îi se deschidea ușile în sus. Am avut Tesla Cybertruck. Deci am avut o Tesla de asta. Da. Am avut... ce mai am avut? Am mai avut Tesla ca lui zbâr. Am avut Tesla ca lui zbâr. Am avut ATV Cybertruck. Și eu cu Tesla lui zbâr am muncit mult pentru Cybertruck. De ce am muncit așa mult? Pentru să vă zic după aia. Stați un pic. Așa, hai să vă zic. Vreau să iau Tesla Cybertruck foarte mult pentru că aveam ATV-ul și credeam că ATV-ul pot să-l pun acolo în spate la... nu știu cum se numește, la... Știam doar cum se numește, dar am uitat. La bena aia în spate, la Cybertruck, știți? Nu, și credeam că pot să pun ATV-ul, dar n-am mers. No, și acesta a fost episodul de azi. Dacă vreți să ne jucăm împreună, dați un like și un subscribe. Pa, pa!